Dragilor, am revenit la Matinal și Popular. Ne bucurăm că suntem alături de dumneavoastră și ne bucurăm de mesajele pe care ni le trimiteți. Dragi telespectatori, suntem foarte fericiți pentru că în fiecare dimineață sunteți alături de noi și ne trimiteți cele mai frumoase mesaje pe care am fi putut să le primim vreodată și ne înclinăm în fața dumneavoastră. Mulțumim din suflet tuturor pentru că ne urmăriți, mulțumim că intrați pe Facebook-ul nostru Matinal și Popular, dar și pe Instagram. Eu zic să continuăm petrecerea noastră aici la cel mai iubit și cel mai tare matinal, așa cum a spus și domnul George Rotaru. Și aș vrea să îți fac cunoștință atât ție cât și telespectatorilor noștri de acasă cu următorul nostru invitat. Și pot să spun că la doar 8 anișori, dragul meu Mihalis, are un CV impresionant. Păi a studiază canto popular, a studiat pian și clape timp de 2 ani de zile. Mai nou studiază la vioară, face parte din ansamblul Românașul din cadrul Palatului Copiilor de aici din București. Merge la pictură, merge la tenis, merge la Doamne, dar nu știu unde mai merge. Și una peste alta este oltean de-al meu. Vine de la Cârlogani și salutăm toți telespectatorii noștri de acolo, din comuna Cârlogani, județul Olt. Și zic să vă fac și dumneavoastră cunoștință cu el. Hai să-l cunoaștem. Nicolescu Ștefan Alexandru. Bună dimineața! Bună dimineața, bărbate! Ce faci tu? Bună dimineața! Ce bărbat adevărat, dragi telespectatori! Mi-ai adus flori? Da. Mulțumesc! Vai, ce flori frumoase, Lavinia! Vezi ce înseamnă să fii un cavaler adevărat? Deci la toate cursurile pe care Lavinia le-a spus, tu ai participat? Da. La microfon vorbim ca un artist adevărat, ridică microfonul spre ceea ce înseamnă obiectul muncii, adică vorbim, cântăm. Uite cum ne-am asortat în această dimineață, tu toți cu albastru, noi cu albastru, mi-ai adus și flori albe. Mulțumesc pentru flori, știm că ești un copil foarte talentat și mă bucur că ai venit pe la noi. Hai să-i salutăm pe cei de acasă. Tot am amintit de părinții tăi, de bunici. De cei de la Cârlogani, salutăm pe toți, că știm că tu acolo mergi în vacanță, împreună cu frățiorul tău. Da. Pe cine salutăm noi? Pe bunica, pe bunica, pe tataie și mamaie. Pe tataie și mamaie. Bună dimineața! Și pe frate? Și pe frățiorul tău? Și pe frate. Și pe mami și pe tati? Da. Tati cu tine aici în platou? Da. Da? Cu tati ai venit? Tu știi că tati este un prieten foarte bun al meu, de mulți ani? Nu știai? Ai aflat acum. Și tati este foarte mândru de tine și în acest moment te filmează, pentru că trebuie să aveți în arhiva familiei apariția ta extraordinară de aici, de la noi, de la Matinal și Populari. Da. Cu ce ai venit tu în premieră în această dimineață la Matinal și Populari? Cu Trenule Mașină Mică și cu Mărine la nunta ta. Păi Mărine la nunta ta și Trenule Mașină Mică. Măi, ce melodii frumoase! Eu zic să te ascultăm. Ești pregătit? Da. Trenule Mașină Mică? Da. Ștefan Alexandru Niculescu? Nicolăescu. Ștefan Alexandru. Cu tren sau fără tren, la noi în platou, la Matinal și Populari, ne cântă. Așează-te în mașină și hai să mergem. Foaie verde și-o sipică, foaie verde și-o sipică. Trenule mașină mică, unde-l duci pe Ionică? Mărioara lui nenic, mai. Trenule mașină mică, unde-l duci pe Ionică? Mărioara lui nenic, mai.
Trenule n-ai avea parte, trenule n-ai avea parte de șuruburile toate și de șina de sub roate, mărioara lui nenicu mai măi. Că-ai dus pe Nica departe, că-ai dus pe Nica departe, mărioara lui nenicu mai măi. De șuruburile toate și de șina de sub roate, mărioara lui nenicu mai măi. Că-ai dus pe Nica departe, că-ai dus pe Nica departe, mărioara lui nenicu mai măi. Mărine la nunta ta, mărine, mărine, toate fetele juca, măi dragă mărine. Numai una nu juca, mărine, mărine, ședea-n poartă și plângea, măi dragă mărine. Mărine, să te usuci, mărine, mărine, ca pâinea care o mănânci, măi dragă mărine, și ca vinul care-l bei, mărine, mărine, că-ai tot zis că o să mă iei, măi dragă mărine. Las-o, las-o, las-o așa, mărine, mărine, că și eu mai mărita, măi dragă mărine. Mai lea de casa ta, mărine, mărine, și ți-ai rupe inima, măi dragă mărine. Bravo! Bravo, Ștefănuț! Mulțumim că ai trecut astăzi pe la noi. Uite, aș vrea să-i spui lui Mihalis, pentru că eu știu, domne, că m-am informat din Ia, ce să-mi surse spună? foarte apropiate ție. Ce l-ai rugat tu pe Moș Crăciun anul trecut să-ți aducă? La microfon. O vioară. O vioară! Bravo! Vezi? Uite, sunt copii care cer jucării, dulciuri. Ștefănuț iubește muzica foarte mult și l-a rugat pe Moș Crăciun să-i aducă o vioară și de atunci studiază. Noi îți urăm mult succes, te mai așteptăm pe la noi, salutăm pe mami, pe tati, pe mamaie, pe tataie și pe domnii profesori care Și pe frate. te Nu instruiesc, uita fratele. și pe frățiori, bineînțeles, și îți urăm o zi frumoasă. Mulțumesc. Succes, Ștefănuță, și felicitări ție și părinților tăi care îți ocupă timpul așa cum trebuie, cu activități extrașcolare, cu muzică, cu pictură, cu tot ceea ce ție îți place să faci. Bravo ție, urmează-ți visul, pentru că este foarte frumos atunci când visăm, pentru că visele devin realitate.